Ce gătim astăzi? Tocăniță grecească cu cârnați picanți de vită și porc de la Sibieni, carne de porc și ceapă. Și o să o mâncăm cu orez basmati. Arată foarte bine cârnații ăștia. Și fiartă în bere neagră cu miere. Wow. Mamă, ce bine taie cuțitul ăsta. E un cuțit special sau cum? E un cuțit de carne. E Jamie Oliver, dar asta nu e neapărat o garanție. Sigur că tocănița asta, fiind tocăniță, poate fi făcută cu pulpă, dar noi ne-am gândit că, na, ceafa e mai bună, e mai împănată. Ulei de măslină peste carne. Sare. Ce? Mi s-a părut că ai pus mult. Nu e multă. Piper. Iată, și acum ăsta stă, cât prăjim cârnații și tai ceapa. Ceapa tăiată pe din 4. Ne apucăm să separăm layerele, straturile de ceapă. E vreun motiv pentru care sunt straturile separate așa la ceapă? Așa e rețeta, nu știu, poate să fierbe mai repede, habar nu. Acum luăm oțetul balsamic. Trage și o dușcă. E bun? Tu ții bine la băut oțet balsamic, de câte știu. Bei toată sticla asta, o dai pe gât deodată. Berea este o bere neagră legendară, după cum se vede. Legendară sau nu, e o bere neagră bună. Deci o să transfer berea într-o carafă ca să iasă acidul pe cât se poate. Așteptăm să iasă acidul din bere. Mie mi se pare foarte bună. Da? E bună, Da, are un așa gust de caramel. Da, dar e cam amară pentru mine. Amară? Nu mi se pare deloc amară. E. Încerc să beau bere neagră. I really like it. Și acum ce mai faci? Scot cârnații ca să fac loc pentru carne. Pentru că se călesc bine și cârnații și carnea, după care se amestecă și se... A căzut un cârnat pe jos. Îl luăm, îl spălăm și îl punem. Nu, îl mănânc eu. Vreau să mănânc un cârnat de pe jos, oameni buni, pentru că nu sunt sănătos la cap. Oh my god! Dar îl șterg un pic cu un șervețel înainte. Nu vă recomand să faceți și voi așa ceva. Pui asta pe YouTube? Cum This is insane. Da. Ce dacă? Deci cârnat de pe jos. Mai fac și eu chestii de astea, dar nu mă laud cu el. It's so insane. Nu mai pot, deci I'm sorry. Am adăugat ceapa la carne. Nu trebuia pusă înainte ca să apuce să fie. Nu, așa e rețeta. Se pune după ce călești carne. Transferăm dintr-o parte în alta. Atenție, numai în margine. Așa, adică? Da. Așa. Transferăm într-o oală mai mare pentru că nu mi-ar fi încăput în oală asta. Și în asta putem face orezul. Da.
Și asta putem să și amestecăm mai ușor fără să dea pe din afară. Trebuie amestecat pe ceapa asta, să o băgăm mai la fund. Pentru că dacă stă peste carne, nu ajunge suficientă căldură la ea. Băgăm cărnații, pe care i-am călit în prealabil. Mamă, ce mișto miroase. Și acum, Primul lucru, deglazing, cu niște, care nu știu cum se zice în română, cu niște oțet balsamic. După oțetul balsamic, niște miere. trebuie să menționăm că este o miere de floarea soarelui, Da. de care am fost surprins cât de bună e. Bănuiesc că n-are nimic dacă arătăm firma. De ce să? Suntem monetizați de candidată. Așa? Avantajul celui care pune mierea în mâncare e că poate să ia puțin cu... Da, zici că e miere manuca. Zici și tu ce consistență. Da, adevărul e că e specială, e foarte bun. Pah, Bun, rozmarinul, dita mai rozmarinul, fraților. două pun la cantități mai mici ce fac în gură, și așa că... Un copac întreg până. Da. De rozmarin. Sorry. Tu faci așa... Și vrei să... Ia uite, Rămâne chestia aia. Exact. Băi. nu știu ce le-a trecut prin cap cu Deci, ambalajul fraților ăsta. de la Maggi, Faceți dracu ceva. faceți, schimbați ambalajul de la cuburi, că nu putem să le folosim. Da, vreau să mă bine să amestec. Bagă, frate, amestecă să se potească bine cuburile, ai grijă, da? Foi de Darfin. I have to wipe myself. Apreciez. Cetățenul e alături, dar tu te ștergi pe mine. Wiping myself off mark. That's nice. Da, stai liniștit. Nu că nu eram mut, dar nu știu ce aveam. M-am atins de țuțuroiul ăla. Și acum ultimul touch și cel mai important, bere. Ce mișto arată, frate, băi, ești nebun. Și îți dai seama, mierea cu berea asta neagră cu ușor gust de caramel și cu oțetul balsamic, îți dai seama, iese o chestie ușor caramelizată, așa, pe cănița asta. Și acum aducem la fierbere și o fierbem la foc mic, acoperită timp de o oră. Asta e tot. Super tare. Lămâile, am luat lămâi bio că folosesc coaja la orez. Sunt aici, Nic? Da, eu l-am. Băi, habar n-am unde sunt lămâile. Frigiderul acesta este o junglă în care este foarte dificil vezi să pe al meu. găsim obiecte. Bine ați venit la conținutul frigiderului nostru. Ia, dă-mi voie. Dar vreți să fie alea bio, că aveți și alte lămâi. Da, Pentru că numai lămâile bio pot fi rase și poate fi consumată coaja. Uite-le! Mersi, lămâi bio a căror coajă poate fi consumată. Să nu consumați coaja a lămâilor nebio pentru că e posibil să conțină tot felul de substanțe chimice sigur au. nocive. Pentru orez basmati, făcut corect, avem nevoie de coajă de lămâie. Și o cojești ca cu un măr. Exact. Și pun coaja așa, la sfârșit, după ce a fiert orezul, scot coaja. Dar și-a lăsat gustul, știi? A, deci coaja nu o lași ca la prăjitură. Îmi imaginam că o să razi coaja. Nu, nu. O pun doar așa să dea gust. păi din adevăr că dacă nu e orez
orezul dulce, să-i lași la mână. Plătim orezul balsamic ca să-și lase amidonul. Asta dacă vrei să iasă bob cu bob, poți să nu-l plătești și iese mai Asian style, mai Chinese style. Iese... Pentru că ăștia mâncând cu bețele au nevoie să ia calup așa de orez, știi? Da. În bețe. Dacă se face bob cu bob, n-ai cum să-l mănânci cu bețele. Crezi că ne ajunge ăsta? Mă, eu nu mă pricep, nu știu ce să zic. Mai pun puțin. Știu că orezul se umflă foarte mult. Facem o cană jumătate. Și atunci punem... Deci ideea e că regula la orezul basmati e proporția orez-apă e 2 la 1. Deci la o cană de apă pui la o cană de orez pui 2 căni de apă. Se face ca un gel un pic așa apa. Da, e tulbure de la amidon. Ia uite, da, adevăr. E alburie. Am pus o cană jumate de orez, o să pun 3 căni de apă. Deci proporție 2 la 1. Da, ideea e că dacă faci orez basmati în felul ăsta, îți iese perfect de fiecare dată. Ulei de măsline. Mult. Așa de mult? Da. Mamă, frate. Nu este prea gras? Nu, hai să vezi. Bine, deși uleiul de măsline e foarte sănătos. Puțin piper. Am atât. Că nu vrem să se supere Diana pe noi. Diana se supără dacă punem prea mult piper, pentru că ei nu-i place cu piper. Și, ca o paranteză, uitați ce pantofi frumoși. Mâncarea, m-am gândit să povesc pantofi. Putem să facem și niște food fetish. Irezistibil. Hai, Nic. Foi de dafin. În cantitate mai mare, pun așa vreo 3. Rozmarin. Cine asta spune rozmarin? Da. Înțeleg că nu ai probleme cu rozmarinul, nu? Nu. Sare. Nu am mâncat niciodată orez cu rozmarin. E ceva sare. Deci hai să recapitulăm. Orez, apă, ulei de măsline extra virgin, rozmarin, coajă de lămâie, nu rasă, ci tăiat așa, foi de dafin, sare, piper, o amesteci o singură dată, din momentul în care ai pus-o pe aragaz nu mai ai treabă cu ea. O acoperi, aștepți să fiarbă și din momentul în care fierbe dai focul la minimum și o lași acoperită fix 15 minute. Și ăsta e orezul basmati perfect. Acum o acoperim și din momentul în care fierbe, dau focul la minim și așteptăm fix 15 minute. Da. Putem închide focul, orezul e gata. Îl descoper și îl las să stea 5 minute. Timp în care pot să adun astea de deasupra, nu mă deranjează cu nimic. Dar ce mișto s-a făcut așa bob cu bob, nu băltește nimic. Da. Acum îl facem pufoșenie în felul ăsta. Dăm așa cu furculița prin el. Nu e deloc prins. Uite-te și tu fundul crătiți. Și de la ulei. Nu e că nu s-a prins deloc când Și de la a stat ulei. singur, fără să-l amesteci, fără nimic. Dar asta e o crătiță cu fund foarte gros. Și nu... Și cratița e de bine, e foarte bun. Și acum tocănița, putem să o luăm de aici și să vedem ce ne-a ieșit. Deci asta gata, poate fi mâncată. Da, putem să o mâncăm. Super tare. O chem pe Raisa? Diana deja stă cu farfuria Da, eu pregătită, m-am uite, ia, hai. Pe hai puneți voi un pat de orez. Păi, pune-i tu, Diana, ca să și filmezi. Uite. Alcătuim o porție specială pentru Diana. Se pune un pat de orez. Ești sigură? Da.
Și pot cu asta să pun și mâncare? Hai, să nu bagi ori. Cum să pun mâncare cu aia? Lângă polonicul ăla negru de acolo. Ah. E curat. Să-ți dau și cărnați. Dă-i cu curnatul, frate. Mai pun, șefa? Nu, bun. Ești sigură? Da, că eu n-am cu... Cu rozmarin. Așa, trebuie să-i fac o poză. Și eu. Neapărat. Fotografierea mâncării este un ritual sfânt pentru noi. Ia să vedem ce a ieșit. Da, frige. De arătat, eu mă descurc Ok. cu friptul, să zic așa. Căci sunt foarte curioasă și mie și foame. Și să încerc cârnații minunați de la Sibieni. Să ai o reacție de asta extraordinară, chiar dacă nu e bună, știi, să păcălim publicul. Este foarte bună. Pe bune? Crezi că a reușit Marc să gătească așa bine? Cum ai descrie gustul? Nu știu, o simfonie, așa e o E combinație. dulce acrișor, Nic, cum nu-ți place ție. Dar nu că este, nu știu. Și sosul, se simte cumva aroma de bere care s-a întins așa prin tot sosul. E foarte bun și se amestecă foarte bine cu orezul basmati. Și are și da, are un gust dulceag. Un pic, dar și se simte și lămâia în același timp. Deci, da, sunt multe gusturi combinate, dar rezultatul este foarte bun. Eu trebuie să vă zic dacă a ieșit cum trebuie să iasă, cum îmi iese de obicei. Ia să vedem. Da, aș zice că e exact ce trebuie, da. Cum ai descrie gustul? Dulce acrișor, cărnos, tocănos. Mă sacrific pentru binele umanității, pentru a gusta această mâncare care nu știu dacă e indigestă sau e foarte bună, nu pot să am încredere în voi. Nu e indigestă. Deci va trebui eu să-mi dau cu părerea. Am amestecat sos de ăsta foarte maro în orez, pare interesant. Miroase a lămâie, ca o prăjitură. Bă, ești nebun! Bă, deci chiar nu mă așteptam, nu pe bune, deci din sens, nu. Eu care nu mă entuziasmez ușor, după cum se știe. Și mai ales la sweet and sour. Băi, frate, ești nebun! Are și gust de ceapă și de lămâie și de ceva umami. Deci are un gust de umami. Rozmarin, nu știu umami ce e. E gustul ăla de carne, de proteine, știi? Și toate condimentele au contribuit să exacerbeze acest gust de umami până la paroxism. Faza un pic dubioasă e că ești un fel de prăjitură cu cârnați. Dar când iei așa prima furculiță, te izbește gustul, e incredibil. Și gustul de ceapă călită, așa, uite cum e. Uite cum e ceapa. Deci uite cum e ceapa. Asta e ceapă, fraților. Dulceață de ceapă, zici că, uite, nici nu pot să o apuc. Extraordinar de bună. Gata, pot să mănânc și eu? Cat.